Invitatul jurnalului în această seară, Mircea Joană, secretar general adjunct NATO. Bună seara! Mulțumesc Bună că seara. Sunteți cu noi. Mulțumesc mult! Mircea Joană, există pericolul ca Rusia să atace NATO, o țară NATO? Nu vedem un risc iminent la adresa securității noastre, dar vedem o Rusie tot mai imprevizibilă. Vedem o Rusie care pare să fie ieșit dintr-o logică de minimă colaborare cu Occidentul. Și recentul interviu pe care l-a realizat un jurnalist american cu președintele Putin arată de fapt că în comunicarea strategică, inclusiv pentru pseudo-campania electorală din Rusia, Rusia, fortăreața asediată de Occidentul cel rău și nimicitor, între ghilimele, a devenit politică de stat. Deci anticipăm pentru mulți ani de zile, pentru că acest regim pare să se perpetueze sau să se reperpetueze, o Rusie agresivă, o Rusie imprevizibilă, și cea mai bună soluție este să te pregătești pentru un scenariu negativ. Pentru că a te pregăti pentru un scenariu negativ înseamnă că acel scenariu nu se întâmplă. Cu cât ești mai puternic, asta înțelege Rusia și Putin. Înțelege limbajul de forță, de putere. NATO este puternic, riscurile sunt mult mai mici. Dar nu putem spune că vom avea ani în fața noastră liniștiți în relația cu Rusia, rămâne o țară imprevizibilă și potențial periculoasă. Aceasta este realitatea și trebuie să o spunem cu calm și cu încredere cetățenilor noștri, cetățenilor aliați, și asta face și secretarul general, o fac și eu și o fac și aici în studioul tău. Donald Trump, într-un discurs de campanie, face o declarație care îngrijorează mai mult decât toate celelalte la un loc, pentru că Donald Trump spune, într-un context pe care telespectatorii noștri îl știu, își aduce aminte de o discuție cu un prezumtiv președinte al unei țări care se simte amenințată de Rusia. În fine, Donald Trump spune: de fapt, i-aș încuraja pe ruși să facă ce dracului vor. Trebuie să plătiți, adică țările membre NATO trebuie să plătească, trebuie să vă plătiți facturile. Referirea pe care o face Donald Trump este la condiția ca fiecare țară membră să cheltuie 2% din PIB minimum pentru apărare. Declarația însă, cum pică, cum vi se pare, de fapt i-aș încuraja pe ruși să facă ce dracului vor? Noi am lucrat cu fostul președinte Trump, eu l-am prins aproape 2 ani de zile în jobul meu, secretarul general Stoltenberg a făcut la fel. Și unde există un sâmbure mare de adevăr, pe care președintele Trump a spus-o poate mai apăsat și poate mai radical ca ton decât orice alt președinte american înainte, că este anormal ca America să plătească integral securitatea europenilor. Aici are dreptate. Nu poți să ceri contribuabilului american fără ca tu să faci și tu un efort. Că e german, că e francez, că e român, polonez sau baltic. Deci, sub acest formă de presiune, de negociere mai virală, mai puternică, un număr tot mai mare de aliați au început să cheltuiască spre 2%. Secretarul general va da publicității săptămâna aceasta, avem miniștrii apărării care se întâlnesc la noi la NATO și vom avea o chestiune publică cu privire la cât cheltuiește fiecare și cum cheltuiește. Spunând acest lucru, America cheltuiește 3,5% din PIB pentru apărare. La un buget, la un PIB de 20 de trilioane de dolari. Da? Deci, ordin de magnitudine foarte, foarte mare. Cred că și europenii au început să trezească la noua realitate. Rusia este agresivă, avem război, Orientul Mijlociu este în flăcări, este cea mai proastă perioadă în Orientul Mijlociu din 1973 încoace. Da? De la ultimul război izraeliano-arab. În Indo-Pacific, China, Taiwan, lucrurile sunt foarte, foarte complicate. Unde cred că trebuie să spunem și noi, a spus-o și Jens Stoltenberg, o spun și eu aici la tine, Cosmin, este că trebuie să fim foarte atenți până unde merge elementul de a încuraja chiar muscular aliații să cheltuiască cât trebuie să cheltuiască și până începem să avem mai puțină încredere în sanctitatea articolului 5 și în faptul că această alianță funcționează. Deci eu cred în continuare, cunoscând în modul în care președintele Trump a operat ca președinte american, că în continuare sunt declarații probabil și cu o iz de campanie. Cred că în cele din urmă America știe că în confruntarea cu China, cu Rusia, cu Iranul, cu Coreea de Nord și cu alții care se mai pot alătura acei grupări complicate, America are nevoie de toți aliații săi, în Europa prin NATO,
dar America are aliați bilateral prin tratat similar cu NATO, cu Japonia, și acolo e articolul 5. Cu Australia, cu Coreea de Sud, cu alți aliați, cu Israelul. Deci cred că în cele din urmă sperăm ca aceste declarații să fie mai degrabă declarații dintr-o logică de campanie electorală americană decât să fie cu consecințe. Logică de campanie, dar sunt lucruri spuse fără echivoc. Nu, nu o să vă protejez să facă ce dracu vor rușii. Asta este ca este, și este, cum... este o declarație foarte dură. Asta e adevărul. Încă o dată, noi suntem conștienți de faptul că și republicani și democrați apreciază în cele din urmă, faptul că America, spre deosebire de China și de Rusia, au atât de mulți aliați. Și credem că e în interesul Americii, în primul rând, să țină aliații aproape și astfel de declarații să nu știrbească încrederea noastră în relația transatlantică și mai ales să nu determine ca în plan global rolul Americii de leadership să fie șubrezit. Deci, suntem absolut convinși că, în cele din urmă, interesul superior al Americii și al democrațiilor pe care noi le reprezentăm să prevaleze și, evident, e o declarație dură, dar, încă o dată, lucrând cu președintele Trump înainte și știind că este o diferență între campanie și o eventuală funcție la Casa Albă, să ne păstrăm, totuși, încrederea în ceea ce reprezintă alianța. Există NATO fără articolul 5? Sărbătorim 75 de ani de la înființarea NATO. Timp de 75 de ani n-a fost o urmă de război pe teritoriul NATO, 75 de ani. Suntem cea mai puternică și de succes alianță din istoria umanității. Sunt convins că oricine se va gândi de 5 ori înainte să renunțe la ceva atât de valoros. Și pentru America, și pentru noi, și pentru echilibru global, și pentru ceea ce va face Rusia și China în anii care vin. Deci, încă o dată, am încredere, ca unul care a mâncat pâinea asta și știu America bine, probabil că o știu mai bine decât mulți alții. În cele din urmă, interesul bipartizan și interesul global al Americii va prevala. Secretarul General a reacționat astăzi, o fac și eu. Să sperăm că acest lucru rămâne la nivel declarativ. Din nou atac cu drone, atac al rușilor asupra porturilor ucrainene de pe brațul Chilia. De data asta a fost activată patrula aeriană. Ministerul Apărării de la București a activat procedurile de poliție aeriană. Au fost ridicate F-16 care au patrulat cât timp a durat acest atac. Deci a fost văzut, s-au ridicat avioanele, au verificat ce se întâmplă. Cât de serioasă e situația? Nu sunt acțiuni condamnabile. Ele nu sunt la adresa României. Adică nu vedem nicio intenție a Federației Ruse de a ataca teritoriul românesc. Dar atacă în mod perseverent infrastructura aeroportuară pentru exportul de grâne și de alimente, energie, infrastructură. Și este evident foarte, foarte preocupant. Noi facem două lucruri împreună cu aliatul român. Întărim ce există în clipa de față măsuri suplimentare care sperăm să le putem continua și în lunile celelalte. Ați menționat poliția aeriană. Noi noștri aliați finlandezi, și salut acest lucru, vă trimite și dânsii pentru poliția aeriană în România F-18 a Hornets, avioane de mare, mare performanță, și pe zona de apărare antirachetă avem măsuri pe care le facem pentru aliatul român și vreau în continuare să spunem că în planificarea militară a NATO, în planurile regionale din care România face parte, avem intenții de a putea să întărim în continuare această zonă, care rămâne o zonă vulnerabilă. Este la intersecția între Ucraina și Republica Moldova. Moldova este foarte importantă pentru toată lumea, pentru România în particular, dar și pentru NATO, chiar dacă e o țară neutră. Și la dânsii a căzut astăzi un corp masiv de dronă. De aceea cred că rolul României și rolul nostru ca NATO este acela de a putea vedea că aceste puncte care sunt sensibile și vor rămâne sensibile, să fie cât mai bine protejate și să apărăm teritoriul și populația României ca statalia. Candidați Mircea Geană. Am la NATO determinat un job important și sunt hotărât să îmi duc misiunea în condiții, cred eu, foarte bune, cum am făcut-o și până acum. Se apropie un moment care pentru mine este un moment politic, sentimental și personal foarte important, summitul de la Washington, 75 de ani. Acum, mulți ani de zile, ca tânăr ambasador al României, alergam toate coridoarele puterii americane și pe tot teritoriul ca să aducem România în NATO, acum reprezint la nivelul cel mai înalt, pentru mine este foarte, foarte important să termin în condiții bune acest lucru. După aceea voi vedea,
Pentru că există opțiune politică, există și o opțiune în viața privată, în viața neguvernamentală. După un astfel de job, nu duc lipsă de oferte. Dar mă gândesc evident și la interesul meu și al familiei mele, este normal să ne gândim fiecare dintre noi la noi. Mă gândesc și la interesul țării, mă preocupă ce se întâmplă în România, sunt pasionat de țara mea, am slujit țara asta toată viața și dacă va fi vreodată vreo șansă să o fac direct sau indirect, voi ajuta țara mea din orice poziție cu tot ce știu eu mai bun. Există un moment pe care vi l-ați stabilit, un moment în care veți decide da, nu, candidez, da, nu. Da, este când? După este Washington? Este o decizie până la urmă personală și de grup. Dar încă o dată, pentru mine cel mai important lucru este să nu amestecăm cele două subiecte. Summitul de la Washington este momentul culminant al celor 5 ani deja la NATO, de 5 ani de zile sunt la vârful NATO. Și după aceea, evident, împreună cu secretarul general, care și dânsuși termină mandatul la 1 octombrie, vom lua decizia cea mai bună pentru a asigura o succesiune perfectă la conducerea NATO. Apropo, vreau să ne gândim împreună cu toții, după ce voi pleca eu, că voi pleca într-un orizont relativ apropiat, să vedem care ar fi românca sau românul pe care am putea să îl pregătim pentru a continua să avem poziții înalte la NATO. Plecarea mea nu trebuie să creeze un vid. Vă gândiți la Klaus Iohannis? Nu, mă gândesc la celelalte nivele de conducere, pentru că avem și poziții de asistent de secretar general ai NATO, sunt poziții importante. Nu știu dacă poziția numărul 1 sau numărul 2, nu-i treaba noastră să decidem cine ne sunt succesorii, dar mă gândesc la cineva din România și nu neapărat la nivelul cel mai înalt, trebuie să avem pe cineva, neapărat, o româncă sau un român, care să continue această tradiție frumoasă. Sorin Ducaru a fost într-o poziție importantă, eu am venit o poziție foarte importantă, vreau ca România să continue să fie reprezentată pentru că este un exemplu bun și pentru UE și pentru alte zone unde România trebuie să fie mai bine reprezentată decât astăzi. Apropo de candidatură, sondajele de opinie în România vă dau principala opțiune electorală și personajul public în care oamenii au cea mai mare încredere. Prima întrebare este cum vă explicați că vă aflați acolo, indiferent de casa de sondare, de momentul în care ai făcut sondajul și așa mai departe, sunteți acolo, pe primul loc. Cum vă explicați? Nu știu, în primul rând, evident, este un element, ești măgulit de faptul că atât de mulți români au încredere în tine și în ceea ce am făcut. Cred că este și rezultatul unei cariere. Nu numai încredere, ci și opțiune. Și opțiune de vot. Cred că este rezultatul unei vieți publice bogate. Am avut momente foarte grele. Cred că a ajutat și detoxul de la politica militantă, și jobul de la NATO a ajutat în mod sigur, dar cred că lumea vede în mine un om perseverent, un om care nu se dă bătut ușor, un om care, chiar dacă crezi că a murit, precum pasărea Phoenix, găsește din nou energie să meargă mai departe. Și bănuiesc că acestea sunt lucrurile pe care românii le apreciază. Ce faceți cu acest capital? Nu știu, vom vedea, așa cum v-am spus. E capitalul de care are nevoie un viitor candidat? Haideți să vă spun altceva. Și este o chestiune care nu vreau să fie citită în alt registru decât constatarea unui om care știe ce înseamnă politică și internă și internațională. Nu am avut niciodată în 35 de ani aproape o alegere pentru președintele României mai importantă decât cea din anul acesta. Unul, că începe un ciclu politic de 5 sau 10 ani de zile pentru un nou președinte, Republica noastră care a pornit, a murit Robert Badinter, care este și părintele spiritual, intelectual al Constituției noastre, acum câteva zile. Ea a început ca o republică semiprezidențială, dar pentru că avem o cultură a locului în care liderul, vodă, președintele, liderul, este văzut ca persoana în care lumea își pune încrederea și îl trage la răspundere pentru bunul mers al țării. Republica noastră este astăzi mult mai quasi-prezidențială, dacă există așa ceva, în drept constituțional, decât era acum 20 de ani. Deci este important pentru că rolul președintelui este mai mare, începe un nou ciclu politic, dar mai important, Cosmin, este că începe un nou ciclu geopolitic, geoeconomic, geotehnologic, geocibernetic, pe orice ce se întâmplă. Deci, cine va conduce România pentru următorii probabil 10 ani de zile? Pe lângă, nu spun că nu este important Parlamentul, Doamne ferește, că aleșii local, cum să nu, europarlamentarii sunt foarte importanți. Dar această alegere este extraordinar de importantă pentru viitorul României. Doi, eu cred că, după ce am avut președinți din diverse culori și familii politice, cred că pentru prima dată, și asta indică sondajele de opinie,
există un culoar clar pentru un președinte independent, în sensul să nu fie dependent de partide. Asta vor oamenii. Evident că trebuie să lucrezi cu partidele. Dar oamenii au încercat și au văzut. Un președinte îmbracă haina unui partid politic, câștigă eventual fotoliul de la Cotroceni și a doua zi, brusc, se dă peste cap de 3 ori și brusc el este automat independent. Ai nevoie, crede cineva, care să poată să unească țara și să poată să lucreze cu partidele fără să aibă neapărat o preferință intrinsecă. Încep cu partidul meu. Nu, încep cu partidul pe care românii îl votează. Deci cred că este un coridor pentru o candidatură independentă anul acesta, prima dată în 30 de ani, în care cred că românii ar fi dispuși să voteze altceva, pentru că au văzut că celelalte modele nu sunt suficiente. Ne spuneți în felul acesta că vă bate gândul să candidați independent? Nu. Eu vă spun că... Că vă gândiți să candidați independent? Nu spun asta și am spus-o de la început ca să fie bine înțeles. Ce cred eu? Cum o simt eu? Ca om care știe puțin ce se întâmplă în țara mea. Eu cred că, dacă mă întrebați pe mine astăzi, la cum văd lucrurile, eu cred că vom avea în cursa prezidențială, cel mai probabil, un candidat al unuia sau mai multor partide tradiționale și un candidat independent. Un candidat al partidelor versus un candidat al poporului. Cred că pe zona radicală, care este destul de masivă în acest moment, cred că există un proces de canibalizare, există un proces, e și limitat, inevitabil, acel bazin. Eu cred că astăzi ne îndreptăm, cum văd eu lucrurile, către o confruntare care sper să fie corectă, democratică, fără interferențe din exterior, atenție foarte mare, atenție foarte mare, România este o țară extrem de importantă din punct de vedere al echilibrului geopolitic. Nu doar în America vor fi riscuri de interferență în alegeri sau în alegerile europene, dar și în România. Avem candidați care pot fi ajutați de Rusia? Eu sunt absolut convins pentru că Rusia e dispusă să pună umărul? Eu sunt absolut convins. La o țară atât de importantă ca România, nu cred că este indiferent Rusiei cine este președinte în România. O să și vorbim despre lideri politici, adică Diana Șoșoacă, de exemplu, este un lider despre care ea însăși, Diana Șoșoacă, senatoarea, spune că merge în vizită la ambasada Rusiei pentru că așa vrea ea, vântură toate mesajele pe care știm că sunt ale lui Putin. O mare majoritate, Cosmin, a poporului român. E un pericol ăsta? Eu nu vreau să vorbesc despre personaje cu nume și cu prenume. Vorbesc în termen de trenduri, de dinamică în societate. Eu cred că majoritatea imensă a românilor știu că locul nostru este în Occident. Ei vor, în schimb, ca în Occident să fim mai respectați, să ne apărăm interesele, să fim mai viguroși în ceea ce înseamnă reprezentarea intereselor mele. Dar nimeni nu vrea în afara NATO și a UE. Trebuie să fii efectiv împotriva interesului țării, într-un astfel de context, să nu vezi România ca parte a Occidentului, cu toate problemele pe care le-am discutat puțin mai devreme. Deci eu văd în continuare o competiție între modul tradițional de a face politică, între mașinăria de partid și emulația care sper că o să existe în publicul românesc pentru a alege viitorul președinte. Rămânem la liderii extremiști, Diana Șoșoacă, George Simion, în sondajele despre care vorbeam, sunt foarte sus, foarte aproape de dumneavoastră. Dar există și o anumită, prima poziție. Am spus că există și o anumită canibalizare în zona respectivă, nu spun că nu știu ce se va întâmpla în acea zonă, dar cred că pentru președintele României. Alegerile europene, în toată Europa, nu sunt doar alegeri pentru a trimite 30 ceva de eurodeputați. Evident că asta este alegerea. Dar de cele mai multe este un vot sancțiune. În alegerile franceze pentru Parlamentul European de acum 5 ani de zile, Frontul Național, încă pe vremea respectivă Marine Le Pen și partidul președintelui Macron au făcut 28% fiecare. A fost un vot de sancțiune pe putere. De asta, ideile cu comasarea pe care le tot aud în spațiul public, poate că fac sens din punct de vedere al calculului matematic al partidelor, dar cred că există și un risc de bumerang. Pentru că lumea spune, aha, crezi că matale cu mașinăria ta de partid poți să-mi oprești mie votul? Și e posibil să vină lumea la vot în număr și mai mare, spunând vot de sancțiune, nu doar vot pentru cineva, dar și împotriva cuiva. Dar la președinte, ca să termin ideea mea, eu sunt absolut convins, o știu în fibra mea, de atâția ani de zile cunoscând țara asta și oamenii acestei țări și diaspora românească care sunt de 5 ani de zile trăiesc alături de ei. Eu nu cred că românii și-ar da vreodată pentru președinte destinul și cel care conduce națiunea română pe mâna cuiva care are un proiect de a scoate România de pe traiectoria noastră occidentală. Nu cred că acest lucru este posibil. În rest, la alegerile pentru Parlament, pentru alegeri locale, pentru Europarlament, probabil că va fi un scor destul de interesant.
Dar pentru funcția aceea, care în mentalul nostru colectiv, în modul în care este organizată România, instituțional, politic și constituțional, eu nu cred că românii ar alege pe cineva care să riște ca România să devieze de pe orbita noastră pro-occidentală. În privința candidaturii dumneavoastră, păstrați misterul, dar se fac tot felul de speculații în legătură cu ce ar putea să facă Mircea Joană și de cele mai multe ori gândul duce direct către PSD și de aici apar trei reacții cu care vă provoc în această seară. Sorin Grindeanu spune chiar aici, în studio, în studioul Digi24, dar ce candidează Mircea Joană, ați auzit ceva? Marcel Ciolacu spune, să mă sune, am același număr de telefon. Iar Mihai Tudose zice, la cum joacă acum Joană, vine răspunsul ăla. Hai mă, candidează! Nu strânge nici măcar semnăturile, spune Mihai Tudose. Cum comentați? Nu le sunteți indiferent celor de la PSD. E clar că se gândesc la dumneavoastră. Se întâmplă ceva cu ei, se întâmplă ceva cu ei. Și evident că aud și eu și privesc și eu aceste declarații. E anumită nervozitate, poate chiar un început de iritare. Și pentru că toți suntem aici la tine, e o vorbă românească. De ce ți-e frică, nu scapi. Și apropo de cine dă telefon cui. Și am avut discuții cu ei. Au venit la mine în birou. Despre candidatură? Da. De curând? Când? Nu. Ceva timp în urmă. Acum o jumătate de an, acum o lună? Acum ceva timp în urmă, în care dânșii au venit la mine să-mi propună să candidez independent susținut de PSD. De ce? Pentru un calcul foarte simplu. Pentru că voturile PSD la alegerile prezidențiale, unde vin 4 milioane de români în plus față de alegerile obișnuite, nu sunt suficiente ca să câștigi președinția României. Vrei să câștigi președinția României? Strict pe PSD nu ai voturi. În turul 2 nu mai votează aproape nimeni cu PSD-ul. Diaspora nu, nehotărâții nu. E o limitare. Pentru o participare la vot de 35-40%, scorul PSD-ului este foarte important. Pentru prezidențiale, unde sunt 65% participare, pentru președinte, românii se mobilizează și merg la vot. Nu sunt voturi suficiente. Acum, că dânsii au sau nu au numărul de telefon, am și un număr belgian, am și ăla românesc dintotdeauna, deci nu văd o problemă aici. Dar aș vrea să punem puține lucrurile la punct, spunând că e decizia dânșilor ce vor să facă, e decizia mea ceea ce vreau să fac. Eu n-am o relație proastă cu oamenii de acolo. Eu am fost dat afară din PSD, apropo de cum am terminat relația mea la conducerea acestui partid. Am fost dat afară, efectiv, dintr-un partid pe care l-am slujit cu multă bună credință. Dar cine știe că poate vorba românului, un șut undeva e un pas înainte. Pentru că cred că anii în care nu am făcut politică militantă în România m-am făcut foarte mult bine. Detox de politică, sunt un om mai liniștit, un om mai puternic, un om mai determinat, un om care și la NATO a învățat foarte multe lucruri, deci n-am niciun fel de problemă, dar atenție foarte mare, pentru că în cele din urmă, ei știu foarte bine chestia asta. Și în istoria PSD-ului, cel care nu livrează președinția României, are o problemă cu același partid, care până ieri te-a aplaudat și a doua zi are o schimbare bruscă de atitudine și de acțiune. Marcel Ciolacu era printre cei care au venit la dumneavoastră în birou? Da. Marcel Ciolacu și alți lideri PSD? Și alții. La mine în birou. Și atunci de ce vă spune acum că nu-l sunați? Este problema dânșilor, nu-i problema mea. Dar am vrut să spun lucrurile astea cu calm și cu fermitate. Dacă dânșii au alte planuri, să și le facă. Nu se împiedică de mine. Dar se pare că pe unde se învârt, se lovesc de numele meu în sondaje, în percepția publică, în respectul pe care românii l-au față de mine și străinătatea oare față de mine. Dacă asta este o problemă, eu cred că nu este o problemă. Trebuie să fie fericiți. Cineva care a avut o asociere cu ei în trecut este un om atât de respectat în plan intern și în plan internațional. Eu în locul lor aș fi foarte fericit de acest lucru. Ați mai discutat și cu altcineva despre candidatura dumneavoastră? Nu. Numai cu cei de la PSD? Nu. Ei au venit la mine. Deci aș fi nepoliticos să nu răspund unei invitații pentru o conversație. Acum, ce se va întâmpla în perioada următoare? Au și dânsii... Eu am mâncat pâinea asta. Și este evident că este o presiune pe președintele partidului să candideze la președinție. Eu știu acest lucru. Am trăit și eu acele momente. Deci eu nu am niciun fel de ostilitate sau de nervozitate față de dânsii. Este dreptul lor, ca lider actual al partidului, să decide ce e mai bine pentru partid. Eu spun un singur lucru, așa cum văd eu lucrurile, astăzi, lumea vrea altceva. Și nu vrea nici o chestie tradițională,
Și nu vrea nici o chestiune super radicală care să riște, să dereze România. Cred că este loc pentru altceva în România. Și asta este un lucru foarte interesant pe care eu îl studiez în continuare. Inclusiv varianta unei candidaturi ca independent susținut de două partide mari, mă gândesc aici la PSD și PNL, care trec acum prin chinurile facerii pentru că discută despre un candidat comun, dacă ar trebui să fie un candidat comun. Încă o dată, este dreptul lor și este normal să se gândească la aceste lucruri și le urez foarte mult succes. Eu simt un singur lucru, că românii vor altceva și decizia dânșilor e decizia dânșilor, decizia mea e decizia mea. Și decizia mea va fi anunțată atunci când voi fi în situația să iau o decizie de a face sau de a nu face ceva. Încă o dată, eu o spun cu toată deschiderea și cu toată prietenia. Eu vreau ca România să meargă bine. Eu vreau ca România să intre într-o altă etapă istorică. Vreau ca România să fie o țară care să fie și sigură, și mai puternică economic, și mai corectă social, să se lege cu diaspora sa. Cred că este foarte mult de muncă în pozitiv cu România și dacă ar fi ceva pe care eu mi l-aș dori ca simplu cetățean, indiferent de politică sau altceva, aș vrea ca măcar o dată în 20 de ani să nu votăm cu răul cel mai mic la președinte. Mihai Tudose spune că nu strângeți nici măcar semnăturile. Eu înțeleg de aici că vorbește despre forța unui partid. De ce ar avea nevoie Mircea Joană, candidatul Mircea Joană, de un partid care să-l susțină sau de un partid din partea căruia să candideze? Cum vi se pare această declarație? Nu strângeți nici măcar semnăturile. E problema dânsului ce fel de aritmetică pseudo-electorală face. Dar eu știu un singur lucru și o simt. Și mă întreabă lumea, domnul Joană, candidați? Domnul Joană, ce pot să fac pentru dumneavoastră? Cum ne putem organiza? Am vrea să mergem în secție de votare ca să nu vă lăsăm singuri acolo dacă veți candida. Vrem să dăm și noi 50 de bani ca să vă luptați cu oamenii ăștia care din banul contribuabilului varsă bani în presă. Am vrea să vă ajutăm. Nu știu, n-am încă un răspuns dacă voi candida. Dacă mă voi decide, sunt convins că vor fi mulți oameni, mulți oameni, care să spună, preferăm modelul ăsta de a face politică mai civic, mai voluntar, mai diferit decât mașinăria de partid. Încă o dată o spun, sunt absolut convins că pentru președinte, celelalte alegeri sunt altfel, sunt diferite. Pentru președinte, între mașinăria de partid, un candidat al mașinăriei de partid și un candidat al poporului câștigă candidatul poporului pentru că întotdeauna poporul are dreptate. Întotdeauna are dreptate. Comasarea. În privința localelor cu europarlamentarilor, e o idee bună? Eu cred că este o decizie care indică teama de a da fața cu electoratul. Asta îmi spune mie, ca cetățean. O fi bine, o fi rău, nu știu. Probabil că au dând și calculele lor. Primari se implică, voturi. Eu am sentimentul că cetățeanul citește asta într-o cheie mai degrabă de frică față de electorat, de înfruntarea cu electoratul, decât dintr-o dorință de eficientizare a costurilor alegerilor. Asta este teza dânșilor. Nu știu. E un vot de protest. Va veni mai multă lume la vot? Dacă vine mai multă lume la vot motivată de votul sancțiune despre care vorbeam, înseamnă că avantajul, evident, al mobilizării aleșilor locali, se va putea diminua sau chiar adânci. Nu știu, nu pot să vă spun. Dar sentimentul meu este că așa cum a fost ea comunicată, mai degrabă o mașinațiune de politicieni decât o chestiune interesul general al poporului. Și cred că aici cred că există un risc ca lumea să sancționeze suplimentar acest tip de abordare. Și cealaltă comasare, parlamentare cu prezidențiale, primul sau al doilea tur, se vorbește despre mai degrabă al doilea tur. Cum e? Nu știu. Nu pot comenta. Un singur lucru spun. Cu cât dau sentimentul că închid jocul, cu atât lumea va dori să deschidă jocul. Am auzit ceva, nu știu dacă a fost în presă, mi-a spus cineva, n-am urmărit știrile, că au vorbit chiar să existe la prezidențiale o formă de rocadă în viitor. A apărut ceva de genul ăsta? Până și în rândul membrilor lor de partid, această variantă a fost luată în derâdere. Mă întorc la Mihai Tudose, care spunea, abia aștept să ne propună cineva cum vom organiza alegerile peste 100 de ani. Eu când am auzit asta, m-am adus aminte de Putin cu Medvedev, de rocada lor. Deci, atenție foarte mare, eu nu știu care va fi rezultatul, dar știu un singur lucru. Nu cumva să exagereze în a transmite un semnal că partidele între ele, într-un conclav de lideri, decid ceea ce românii vor să decidă și destinul românilor. Cred că este o chestiune care este foarte complicată și care riscă să fie un bumerang la adresa dânșilor. Asta e sentimentul meu simplu, ca simplu cetățean și cred că am dreptate. Poziția dumneavoastră de la NATO, și sunt foarte curios cum se vede,
că în mijlocul protestului transportatorilor, agricultorilor, Ucraina a fost miez. S-a vorbit, de exemplu, despre cum în portul Constanța ucrainenii au prioritate. O minciună. S-a vorbit despre cum în România intră în mod ilegal grâne din Ucraina. S-a vorbit despre ajutorul pe care îl dăm Ucrainei. Toți oamenii vorbeau despre nemulțumirile pe care le au la adresa Ucrainei. Cât de mare e pericolul ăsta și de ce e ăsta un subiect? Întotdeauna există un sâmbure de adevăr. Și propaganda externă și dezinformarea, mașinăria, de obicei lucrează și cu marfa clientului. Ei, un subiect care are potențial de contrastare, de tensiune, de scandal, de emoție negativă și îl amplifici. Și tot timpul există o pastilă de adevăr, da, e o pastilă de adevăr că prețurile pentru ai noștri au fost afectate de o prezență pe piața noastră cerealieră și la preț au pierdut oamenii ăștia. E adevărat. S-a reușit de la început etanșeizarea acestor coridoare europene pentru cerealele ucraine? Nu. Este adevărat că era o nervozitate. Era normal să fie oamenii nervoși. Eu muncesc și mă trezesc că vine unul și îmi distruge practic munca mea. Dar dincolo de aceasta au apărut evident dezinformări, minciuni și amplificarea acestei chestiuni și este un studiu de caz. Cum o tensiune autentică din democrațiile noastre occidentale, că nu doar în România, este folosită extrem de abil. Nu spun numele aliatului, un aliat occidental foarte important, care acum câteva zile au demascat pe X, pe fostul Twitter, o rețea de 30.000 ferme de troli ruși, puși exclusiv să saboteze ideea că trebuie susținută Ucraina în continuare. Asta este dimensiunea acestei chestiuni. Iar pentru noi, pentru democrația noastră, care este un pic mai puțin matură, anul acesta electoral, mai ales la prezidențiale, va fi unul în care se va da o înfruntare între Est și Vest și din acest punct de vedere. Aceste alegeri sunt cu adevărat cele mai importante din ultimii 35 de ani, pentru că niciodată nu a fost atât de complicat, niciodată nu a fost atât de important, niciodată nu a contat atât de mult viitorul pentru țara noastră și pentru regiunea noastră. Luăm o scurtă pauză și ne întoarcem cu declarațiile generalului Gheorghiță Vlad. Rămâneți cu noi! Suntem cu Mircea Joană, secretar general adjunct NATO în studioul Digi24. Mircea Joană, știți tevatura, dezbaterea internă pe marginea declarațiilor făcute de generalul Gheorghiță Vlad, este șeful statului major al apărării. S-a vorbit foarte mult despre faptul că populația României, la fel ca întreaga populație din Uniunea Europeană, trebuie să se îngrijoreze, trebuie să adoptăm măsurile corespunzătoare pentru a fi pregătiți. Ce mi-a atras atenția și sunt curios care este părerea dumneavoastră, este următorul paragraf din interviul pe care l-a dat la Europa Liberă generalul Gheorghiță Vlad. Eu personal, nu neapărat ca militar, consider că Federația Rusă nu se va opri aici. Cum vi se pare? Vreau să vă spun în primul rând că și domnul general Vlad, și domnul general Petrescu înaintea sa, și domnul general Ciucă înaintea lui, îi menționez pe ultimii trei șefi de stat, de mare stat major din România, sunt foarte apreciați la noi. Deci România este o țară foarte apreciată la NATO și este un lucru pe care vreau să-l spun. Profesioniști, oameni serioși și oameni cumpătați. Cred că declarația pe care a făcut-o generalul Vlad este o declarație care este destul de coerentă cu declarațiile pe care alți colegi de-ai domniei sale, inclusiv amiralul Bauer, comandantul Comitetului Militar, am fost cu amiralul Bauer, am deschis ședința împreună cu dânsul, când a spus lucrurile respective, când ministrul apărării din Germania, ministrul de apărare al Marii Britanii, recent ministrul apărării din Danemarca, dau niște semnale de mare, mare preocupare. Și noi spunem în continuare, ca NATO, și de asta cred că la asta s-a referit domnul general, că nu vedem acum un risc la adresa securității noastre. Dar dacă nu vom investi în apărarea și descurajarea noastră, este posibil, în condițiile în care, Doamne ferește, Ucraina nu va merge așa cum ne dorim, ca Rusia să înțeleagă că noi suntem slabi și este o invitație pentru a face și mai mult. Asta e declarația, nimic altceva. Și nu pleacă din ceea ce noi am vorbit la NATO și ceea ce comunicăm secretarul general și cu mine și cu noi toți. Și mai este ceva, oamenii ăștia sunt plătiți de către cetățeanul român sau britanic sau american
să se pregătească pentru scenariul cel mai negativ. Asta este meseria militarului sau ofițerului de informații. Asta e meseria dânșilor. Meseria mea ca lider politic este să fac acel scenariu să nu se întâmple. Și asta facem în fiecare zi. Deci ideea că putem să stăm relaxați, să nu se întâmple nimic, să ne prefacem că Rusia nu este agresivă și imprevizibilă, este o eroare masivă. Să ne panicăm că Rusia vine peste noi în intervalul de timp următor este iarăși o sperietoare care nu are niciun fel de justificare. Deci este mai degrabă un semnal la ideea că dividendele păcii 30 de ani în care am crezut cu toții, am sperat cu toții că avem o perioadă de pace și de liniște, s-a încheiat, avem război în Europa, trebuie să ne pregătim pentru a putea să descurajăm intențiile eventual agresive ale Rusiei. Asta a spus generalul Vlad și eu nu văd nimica din ce a spus domnia sa care să fie altceva decât au spus omologii și colegii săi din NATO. Pe lista cu probleme a generalului Vlad, nu avem oameni, nu suntem capabili să ne facem muniția NATO de care avem nevoie, să ne producem muniția, chit că a existat o promisiune pentru anul 2023. În acest moment, România nu-și poate produce muniția NATO de care are nevoie, spune generalul Vlad. Ministrul Economiei îi dă dreptate, există niște probleme, nu reușim, încercăm și așa mai departe. Cât de serioasă este această situație? Și sunt curios după aceea și ce credeți despre serviciul militar voluntar. Dar întâi, România nu-și poate produce muniția. Mă gândesc și la apelul lui Jens Stoltenberg, secretarului general, care spune că Europa trebuie să treacă de la ritmul ăsta lent de producție militară din timp de pace la un ritm accelerat de conflict. Vă rog. Generalul Vlad face o constatare evidentă. Pentru că nu s-a mai dorit în România și în alte țări din Europa să păstrăm industria de apărare activă și modernă, avem o situație în care România, spre deosebire de alte țări aliate din regiune, Cehia, de exemplu, are companii private de apărare, private de apărare, spun de trei ori. M-am întâlnit cu dânsii acum două zile la Bruxelles și tocmai terminaseră de cumpărat câteva companii în America, nu pe Lockheed Martin, dar câteva mai micuțe. Și veneau către noi, către NATO, spunând, dacă ne dați bani, noi putem să producem un milion de obuze de calibru 155 de milimetri, care sunt cele moderne, dacă avem bani și avem comenzi. Oamenii spuneau, vreau și eu. Deci cred că este o invitație pentru România, asta spune generalul Vlad, la renașterea industriei de apărare, într-o logică de renaștere industrială mai largă. Și tehnologii cu dublă întrebuințare vor fi la mare căutare, apropo de atacurile cibernetice și împotriva spitalelor noastre. Vor fi foarte multe lucruri pe inteligență artificială, civile și militare. Există foarte mult potențial să creăm joburi în România, să facem din România un hub industrial important. Dacă astăzi noi nu avem ceea ce ne trebuie, este de fapt o neglijare a armatei noastre timp de decenii. Inclusiv, vă mai spun ceva, nu o spune generalul Vlad. Eu am mers și am văzut militarii noștri, peste tot, și academiile tehnice militare, unde sunt oameni de foarte bună calitate. Condițiile lor profesionale nu sunt la nivelul pe care ar trebui să-l avem. Soldele n-au rămas actualizate de nu știu câtă vreme. Cariera militară este mult mai imprevizibilă, pentru că politicienii se joacă cu subiectul ăsta mult prea des. Și de aceea trebuie să creăm un condiții de predictibilitate, o meserie serioasă, iată o meserie importantă pentru noi, nu e și o altă meserie. Și dacă te uiți strict politic, alături de biserică, armata este cea mai de încredere instituție din societatea românească, măcar din punctul ăsta de vedere să faci ceva. De aceea eu cred că este momentul de a investi cu cap. Eu cred că dacă noi cheltuim pentru apărare mai mult, mi se pare corect ca o parte din bani să se întoarcă și în joburi la mine, se toacă și din exportul românești din nou, vecinii ai noștri din pactul de la Varșovia, fostul pact, astăzi exportă și fac bani frumoși. Și cred că este o invitație, asta spune generalul Vlad, haideți să ne apucăm să reconstruim și baza industrială a României. Eu aș pleda pe modelul cehilor pentru companii private, nu neapărat străine, companii românești, oameni de afaceri români. În parteneriat cu companii străine să ne apucăm să facem producție, să creăm joburi, și să facem din România o putere nu doar militară, regională, și o putere industrială regională. Se poate face acest lucru. Există și această discuție despre serviciu militar voluntar, pentru că generalul Vlad spune în celebrul interviu, rezerva noastră este îmbătrânită, sunt mulți care au vârsta la care nu mai pot lupta în rezervă. Și atunci a apărut această soluție a serviciului militar voluntar. E ce trebuie? Nu există un model unic. Polonia, de exemplu, care s-a trezit un pic mai devreme,
a creat o gardă națională, după modelul american. Îmi spun polonezii, nu știu direct, dar îmi spun colegii polonezi că treaba merge foarte bine. Plătiți bine, motivați bine, super ok. Finlanda are un model diferit. Ei folosesc perioade scurte de stagiu, dar în care nu fac doar pregătire militară, ci mai oferă, pe lângă un salariu bun, pe lângă, recompensează și firmele care permit câteva săptămâni pe an să facă treaba asta, dar mai fac și altceva, le oferă un curs în plus la alegerea finlandezului. Ce vreau? Păi vreau să fac cyber și vreau să fac un startup în nu știu ce. Ok, toată ziua te antrenezi, am fost la ei, am văzut cu ochii mei. Super! Și pleacă oamenii de acolo și cu pregătire militară mai bună și cu un pic de înțelegere a ce se întâmplă și un pic mai bun profesional pentru jobul lui viitor sau pentru business-ul lui viitor. Sunt multe modele. Încă o dată, ca și la industria de apărare, ca și la situația armatei noastre, la dotarea armatei noastre, au fost decenii lungi de subinvestiție. Și problema pentru cetățenii noștri nu este exclusiv legată de un risc militar. Dar câți dintre ai noștri știu să dea primul ajutor? Doamne ferește de o catastrofă naturală, de o calamitate naturală, ne vom încurca unii pe alții. Deci cred că a avea o formulă care să fie acceptabilă pentru societate, prietenoasă cu societatea, prietenoasă cu sectorul privat și cu oamenii acestei țări, poate fi făcută și în România, comunicată cu atenție, evitată politizarea acestui subiect. România are nevoie de cetățeni care să fie mai rezilienți, nu neapărat pentru armată, cât pentru a fi cetățeni care să poată să facă față unor situații care apar în viață și iată că am avut și noi. Eu eram copil când a fost cutremurul din 77. Mi-a venit un coleg la Sava, Corneliu Popescu. Am trăit, am văzut inundații. Doamne ferește, se întâmplă lucruri. Ce faci? Ai nevoie de cetățeni care să fie, bărbați și femei, care unul să fie atras să facă asta și cred că acest lucru poate fi găsit și în România. O imensă campanie de dezinformare, chiar și cu ajutorul unor lideri politici din România, despre cum țara în acest moment, chiar când noi vorbim, este atrasă în război, în războiul din Ucraina. Argumentele care sunt aduse sunt, pornesc de la imagini cu mașini de luptă care intră în conformitate cu angajamentele noastre pe teritoriul național, unele dintre ele și ies, altele rămân că merg la bazele militare de pe teritoriul României. Sau povestea cu România care în secret semnează un tratat de garanții de securitate pentru Ucraina. Cum este și cum vi se pare că din partea autorităților din România nimeni nu spune nimic? Această campanie nu este demontată de autorități în România. Nu știu comentariul public în jurul acestui subiect, dar eu știu ce s-a întâmplat la Vilnius, la summit. Da? Acum un an de zile aproape, am avut summit la Vilnius. În primul rând, Mircea Joană, România este târâtă cu forța să intre în război. Sub nicio formă. Poate România să înceapă orice război fiind membru NATO de capul ei? Sub nicio formă. Deci este totalmente, asta este absolut în afara oricărei realități a lumii de astăzi. Dar cred că de unde a început? Apropo, un sâmbure de adevăr și multă intoxicare. Și aici funcționează exact aceeași rețetă. La Vilnius, grupul G7 al celor 7 țări industrializate, G7+, pentru că președintele Zelenski și Ucraina erau nefericiți cu faptul că nu le-am extins o invitație să adere la NATO, cum și-au propus, și noi le-am spus, vă ajutăm, dar cât e război, e complicat, că înseamnă că intră și NATO în război cu Rusia, un lucru pe care noi nu-l dorim. Noi nu dorim război cu Rusia, să fie clar. Politica noastră este dezescaladare. Și acum vorbiți despre NATO. Vorbesc despre NATO. Și atunci, la Vilnius, președintele Biden, doamna prim-ministru Meloni, G7, da? Trudeau, președintele Macron, cancelarul Scholz, cei care sunt în G7, au semnat împreună cu președintele Zelenski un set de acorduri bilaterale de asistență de securitate, pe care i-au numit garanții de securitate în sensul îngust al termenului. Nu înseamnă că, pentru că singura garanție de securitate este NATO, alta nu există. Recent, guvernul britanic a semnat în bilateral cu Ucraina vă ajutăm să faceți producție militară, să faceți una și alta, Franța face unul, toată lumea face unul, cehii fac unul, alții, polonezii semnează unul în curând cu dânși. Deci, ideea că tu ai o relație și un acord eventual semnat cu Ucraina pentru a continua să le dăm ritmicitate și termen mediu pentru asistența în acest război este una, garanții de securitate și riscul ca eu să fiu târât în război este absolut zero.
Deci un exemplu tipic de un element real, țări din NATO fac în plan bilateral înțelegeri pentru a-i ajuta pe ucraineni în continuare, nu înseamnă sub nicio formă angajarea NATO în niciun fel, nici declanșare de război, nici articolul 5, și cred că am văzut la voi în studio, cred că chiar la o emisiune de-a ta, cum spunea cineva, nu știu dacă era un ofițer, un general, și spunea și până la urmă, dacă ar fi să ofere România lucruri concrete Ucrainei, prea multe lucruri de oferit nu ai în termeni practici, pentru că ceea ce avem noi la ora asta pentru ai noștri trebuie completat. Deci este efectiv o intoxicare, nu este nimic adevărat. Există un evantai de acorduri bilaterale pe care țări din NATO le fac cu Ucraina, toate au o logică de a fi un strat intermediar între o relație tot mai strânsă cu noi, dar nu înseamnă membru NATO, nu înseamnă garanția articolului 5, care este până la urmă poliția de asigurare cea mai importantă. Mulțumesc mult, Mircea Joană, secretar adjunct NATO, secretar general adjunct NATO, studioul Digi24, pauză, ne întoarcem, rămâneți cu noi.